Hei, salutare și bine ați venit la un nou episod. Azi ne jucam Counter-Strike competitiv împreună cu Gabi. Salut! Așa, pe DAS 2. Acum, haideți că începem meciul. Stați să setare audio, stau și jocul mai tare. Așa, e bine. Ești gata? Da. Unde mergem? Eu mă duc lung. Ok, hai că vin și eu lung. Haideți lung. Și aș vrea să strângem la acest episod 15 like-uri. Nu cer mai mult. Ce spui? 15? Mere. Ok. Hai că-s mid, hai că-s mid, hai că-s mid. Ok. Nu, îți doi, îți doi. Mai e încă unul, mai e unul. Am uitat să-mi iau armură. Stai că... Hai, bravo, bravo. Eu țin locul. Nu cere. Nu mai angulație, nu mai angulație fac. A luat bomba, a luat bomba. La bomba. Mai suntem doar noi doi. Foc. Dai. Hai. Hai să stăm aici. Low HP. Unde a spus? Unde a spus că e? Ce? Hai că e mid, e mid. Mici? Da. Mid. E mid, e low, e low. Du-te pe el. Uite-l acolo. Short. Short. Short? Da. Ok. Trage-te în... Ai grijă. Plantează bomba? Da, cred că da. Middle. E mid. Deci nu plantează. B. Govi. Dacă aș avea un flash, sper să o răsesc. Oh, fuck this game. Aoleu. Trebuie să-mi fac setarea din nou. Unde e bomba? Uite-te după ea. Слева тормоз, блядь. За ящиком. Văd? Nu văd. Dacă Uite. pușcă... Aici. Fac. Ce? Sper să nu pușce. Nu pușcă. Hai mă, nu pușca. Please. Nu fă de-astea. Ia! Ce-am făcut? Da, O norocul tău. secundă. Ia ce tare. Norocul tău. Așa e. Mhm. Luăm arma nubilor pe 90. O să-ți dau... Tu o să-mi dai gama, eu o să-ți dau P90. Nu asta, pe gon. Lead build-ul. Îți convinge? Ești convins? Da, de ce nu? Așa. Dă-te mai tare, Oleacă, dă-te mai tare. Că nu te auzi. Ăsta e? Da. Ok. Stai. Short. Acum mă aud mai bine? Da. Ok. E unul short. Du-te, că e low. Tare. Păi. Ce să-mi iau? Îmi iau bizon, nu. Ce să-mi iau? Ce armă? Nu știu. Îmi iau seringa. Long sau short? Eu mă duc long. Nu, mă duc short. Ok. Eu am grijă long. Fac long. Ok, N-am dat pleacă. Pleacă de acolo. I-ai dat măcar ceva? Da, e rău. Mamă, dar îmi tragi și tu, frățică. Bă, am uitat să-mi iau armură și eram low. Ia vorbește în joc. No. La. Da. Sau de așa, nu? Cum aud? Nu știu, normal. Numai cât auzi că vorbesc pe Skype și pe ăsta. Știi tu cum auzi. Pe joc?
Cum să mă au pe joc? Te Nașpa? auzi bine, mă, te auzi bine. Pe joc? Da, mă, Mi-a dat smoke la mine. I go B. ai go short, long, Nu, chiar mă aud în joc. ai Chiar mă aud în joc. go long. Chiar mă aud în joc. Da, mă, ce mare minune. Da, că nu mergea. Ce bine. Ai long. 3 tunnel. Da, mă, Da. mă aud bine, nu? Mhm. Ok. Du-te. Că slow. Tunnel, bă! Prin spate. Ia cau. Uite, ai văzut. Am văzut deja aici. L-ai văzut. Adică ce, tu ești mort? Fac, Pistol. da, pistol. Du-te. Dreapta. Stânga. Acolo. Bravo. Ai. Nice. Bă, am murit doar o dată. Da, ce ți-am spus, nice. Păi, nu? I go long. Hai că vin și eu long. Dar m-au bine în joc sau buzit? Bă, știi tu cum vorbești pe Skype și în joc? Așa te auzi, dar te înțelegi. Apoi în joc cred că te auzi bine. Nu vorbesc în joc. Da, Mă te ref- auzi bine. Deci nu mă mai aud cu buzit. Nu, te auzi normal. Wow, ce flash. Oh, ce bine. Short, unul short. Long, Short. long. Ai grijă long. Eu Am sunt murit mort, da. Aia și eu. Erau ai ăștia, 4 long. Și eram numai eu cu unul și am dat un flash. N-am mai avut nimic. Am mers spre groapă. Plant A. Go A. Go A. Te plant A. Go A. Мы не успеваем. Stay here. Back. Stay here, panda. Save. Panda mere. Nu. El nu înțelege că ei Deci în episodul trecut, nu știu ce aveam la Counter, că se auzea sunetul în urmă față de cum era în joc. nu Și știu. sper acum în episodul ăsta să nu se mai întâmple chestia asta. Eu știu chestia asta la joc. Știi că am un prieten care joacă Sam, știi? Și îi mere joc mai în urmă. Adică el dă cu pușca și Are lag. da, îi se aude glonțul după 3 secunde. 2 secunde, cam așa. Where? Vezi că e acolo, vezi că e. Mai e unul. Du-te. Bravo, ia acau. Bravo. Stai să închid geamul. Așa. Stai că l-am dat pe Oshiro. Du-te. Go, Gaby. Да блин, я Ai și bomba, vreau să o apăr, nu? Da. Du-te înăuntru, că o să ia. Așa, stai aici. Stai acolo după ușă. Ieși, că e liber. Da. Da, foarte bine. Uh, uh, Bă, Panda, hai că nou. Aia. Da, m-a sunat maica mea, sper să nu mi-au copyright din cauza o de melodie. Mă duc B. Cred că sunt așa. Eu sunt lung, dacă te întreb. Am eu asta. Bă, ăștia... Yellow, B.
Eu văd că ăștia sunt lung. Adică nu. E B. B? Da. Era doar unul B. Ok. Atunci nu mai e bine. Da, mă aud în amândouă locurile, și pe Skype și pe... Da. A, e bine. Azi B. Ia asta. Lăsa ăla, ia. Ai văzut ce-a făcut? A, tu nu ești mort. Du-te B. Du-te B. Îți B? Da, mă. Вы Б смотрели, дебилы. B. Deci ce te faci? Am flash. Какие же вы конченые. Bă, ai flash? Nu. Ok. Mi-a dat Putem, ăla. puteți să faci simplu. Ziceam eu cum. Ai grijă. Ai. Oh. A, mi-a dat head. Panda Не asta. успеешь. N-are timp. Păi nu prea are, da. N-are timp. Смотрели Б. N-are Вы deloc. чё конченые, сука? Frate, era diffused kit la geam. Frate, și nici n-am bani. Îmi iau un mag. Frate, nu mai am bani să iau armură. Как можно было смотреть открытие? Nu mai am bani de nimic. Что такое, сука? Du-te lung. Ok. Doar nu te duce braș. Stai acolo și uite-te să vezi dacă vine sau nu. Oh, flash, eu dat deja. L-ai dat? Vina? Dat ei. A, deci vin. Hai că mă duc pe la spate. Ok. Îți B, îți B. Ah. Bă, opa. One tunnel, upper tunnel. Ana. Da, upper tunnel. Ok, aici. Da. L-auzi, l-auzi. Ai văzut? QQ. Nac. Cum? Da. One Da, upper da, tunnel, da, upper da. tunnel. Apăr tananel, tananel. Panda. Dacă aveam și eu bani de armură... Găuiei, găuiei. Bă, Verena, Ce? dacă aveam eu bani de armură, poate făceam. Сука, я на шифте Да ещё, выйди. Антон, идёт. Suca blieti din ahui. Că bilet cu mine. Da. Frate, n-am bani Da, să-mi iau bani, prea multe. Mi-am luat un Desert Iau. Eagle. Bison. Team, please drop the weapon. Bă, te mers B. A, Сука! Ce head de dat la unul. Давайте, дегенераты, сука, делайте что-нибудь. Fuc. Am un AVP de la șmecher. Tu ești ăsta B, nu? nu, eu sunt pe lung. Заебись. Nu? Шо? Нахуй, Îmi zici ce trebuie să... Vine lung, vine lung. Da, știu, stam ce. Ебать. Da, bomba e A. Da, le acolo. Bomba ia? Сука, Da, e A. Au plantat-o A. ебаньки нахуй. Nahui, bine. Найс. Deci nu mai știu unde să dau. Apărați-mă, apărați-mă că dau defuse. Ok. What the fuck? Ah, da, până mă apărați voi. Bă, eu sunt aici în... Tot... să vezi ce fac. E singurul e pe lung. Иди. Pleacă, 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 pleacă! Că nu mai ai viață. Riscai să mori. Și să pierzi AVP-ul. Dă-mi-l mie, că știu eu să joc. Și îți dau... Prin navi. Păi și-am făcut ceva, nu. Ia, Da. thanks. Thanks, Gabi. Îmi plăcere, îmi plăcere. Drop me, please. E fain cât de cât. Thank you, man. Pe la ori. Arma nubilor. Mm. Arma nubilor. Don't push, please. Oh, Oh! ce-ai făcut? Am dat headshot-ul ăla. Yo, grapă, grapă.
Vezi că e acolo, vezi că... Știu, am dat ca să-l derutez. Oh, oh. Nu știu, bă, dar mi se Cum am pare ratat, să- frățică? Bă, dar frate, cum i-am dat headshot-ul ăla? Deci Da. mi-a dat flash și am tras așa la Bă, bulan. te omorâ și pe tine? One long, one long. Da. One long, long. De ce repeți după mine? Long AVP. Ce? De ce repeți? Am vrut să zic și eu. Ah. Shift, shift. Nice, nice. Go B, go B, go B. Nice, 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 nice. Go B, man. Go, B, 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 B. Чё в натуре, да? Би. Я думал, а. Go, man, diffuse. Eu nu înțeleg. Eu nu înțeleg că nu mai este nimeni pe această hartă. Acum. Da. Mamă, să dea diffuse. Păi, da, nu? Mhm. Cupa. Da. Ba da, da. Da. What? Ai văzut? Da. Trecut în greșeală. Mi-au avut. Easy pe poziție. Bravo. Da, la următorul episod, dacă strângem 15 like-uri, nu-i așa? Îl postez. Da, iar obligatoriu, că de mai postăm. Da. Where? Short. Short? Da. În loc n-am văzut niciunul, dar am gândit. E short cu bomba. Da? Mhm. Deschid. Mai e unul short. Short. Dar sunt și mic ăștia. La pibele. Unul stătea AFK. Da, Mamă, ce-aș vrea și un AWP Asimov. mamă. Dar n-am bani. Ah, frate! Am ratat. Da. Cum? Bă, dacă îți cumpăr eu skin-urile, ai bani. Dacă îmi dai tu 20 de euro. 25 e bun. 25 de euro? Da, un bun. E pe PC. Ok. Dar vezi că trebuie să spui țara Austria, știi, nu? Știu că acolo îți arată din ce țară vine pe safe card-ul, nu? Nu contează. Nu contează. Mm-mm. Ok. Să nu crezi că e fake. Nu e fake. De-aia ți-am zis. Da. Haideți să ne concentrăm mai bine, Gabi. Că aici filmăm, nu ne batjocorim. Că vreau din nou să Ești câștig. ca bani, filmat. Mhm. Unul zice că avem bot. Noi? Da. Tu nu te uiți la chat? Nu prea. Mă concentrez. Nu... Eu nu mă joc, băi, mă concentrez. Flash pe flash. Flash Cam B. B? Da. Ca, de asta flash. Hai. Дебилы, сука, какие же вы тормоза! Нахуй мне такая Дима, бомжи, сука. Zici că e B? Da, e B. Adică l-am omorât pe ăla cu Du-te bomba. B, că pe mine m-a omorât. Bă, dar l-am omorât pe ăla cu bomba. Du-te B! Ce ai, bă, că păsați bomba? Da, vin B. Vine long, stai acolo. Shut the fuck up. Долбоёб, иди нахуй. Mă Stai. sper. Stai acolo, că e 2v2. XP. Vin doi? Da. Mă stai de ce mă pune. Mamă, deci le dau bloc la ăștia. Dar zic când o luat bomba. Acum vin. Vezi că vin. Vin cu bomba. Iau bomba. Dar ce am făcut? Du-te ia AVP-ul, du-te ia AVP-ul. Dacă ia AVP, da, uite. Nu, ia AK-ul. Ia AK-ul. Mai e unul acolo. E long. E acolo, da. Că era Stai lui. aici, trage-te din timp, pleacă de aici. Bagă-te la uși. Bagă-te la uși. Auși. Da, acolo, da, că o să vină short. Stai după uși.
Și, da, și trage de timp. Încearcă să nu mori. Please don't die, man. Bravo. Ai Draius. Dă-mi acau. Și îți dau eu o armă. Cred că... Nu, Stai. Stai, nu mi-l dă. Mersi. nu. Vezi că ți-a dat M4 în spate dacă vrei. Ce? Ți-a dat un M4. Bă, te că am luat un Zeus. Vreau să văd ce știu. Cu Zeus-ul nu poți. Bă, e... Bă, 50 electrizam. Electrizam, bă. Da. Dacă nu electrizezam... Ăștia cred că-s B. Bă, da, bă. Că nu... B instant. Păi bă, instant, nu. Nu râcam un flash, mega, flash. Că de nu... Hai că l-am lăsat pe unul low. E în tunel. Through tunnel. Du-te în tunel. E aici unul în stânga. Stânga. Da, aici. Aici e stânga. Dreapta. Da, pe acolo. E unul în tunel aici. Ba nu. Stai aici la bombă. Stai la bombă. În tunel e bomba. Ce ai zis? În tunel era bomba. Era. Dar nu mai e. Dă AVP-ul. Dă AK-ul. Thanks. Să știi că îmi place arma asta. Cât costă? Bă, dă AK-ul. Bă, ești prost, eu eram Dar în nu ți-am cealaltă. dat acau. Eu eram în partea cealaltă cu portocaliu. Da, Da. du-te B, du-te short. Sorry, my friend. I-am dat la altul din greșeala. Dar nu contează. B, du-te. B. Он там стоял, он ждал меня. Short, my friend, short. The hell? Sunt 50. One middle, Sunt 100 short. beautiful. Ba nu. Nu știu. Da, ba nu sunt 100. Short. Bă, erau 4 short. Da, și unui B. Mare, bă, parcă nu vin. Ai. One short. Mă aud mult prea tare. Nu te auzi bine. Ok. Bă, bomba e B. Da, bomba e B. What? Bomba e B. Da. Nu, chiar așa, bomba e B. Păi știu că e bomba B. Dacă n-ar fi bomba B, unde ar fi, nu? Ia tu. Nu, AVP-ul. Ce? Tu ți iei AVP-ul mereu. Let's do it. Let's do it. Let's do it, my friend. De data asta să mă dau pe silent ca să știu. Silent, da. Eu merg cu spatele. De ce faci asta? Nu știu. Cum mergi tu ca să spui? Du-te short. Du-te lung, că-ți doi lung. Nu, e 10. Eu Zici că-s 2, nu? vin și short. Bă, tu ești long, nu? Nu. Ok. Și short. Da. Nu mai sunt short. Ok. Long. Nu știu, cred că ăsta merge B. B. Cred că da. Mamă, mi-am dat eu singur flash. Da, eram sigur că vine B. Da. Așa. Frate, tu ești pe primul loc. Da. Probleme? Da. Păi, spus. Hai că am bomba. Vino B. Ok. Probleme în paradis? Man, go B, please. Hai go B. Tu spune ok. Ok. That's right. It's okay. Ok.
Tu du-te, eu stau aici, că poate să vină și pe aici. Ok. Hai că nu vin, nu vin. Da, nu vin. Nu știu cum da kill. Adică era să-mi dai. Vin 3. Opa. Fac. Bravo, vezi că mai e unul. Pe mid, așa. Aia. Haideți, frățică, că câștigăm. Nu-i problemă, câștigăm. Câștigăm. Să-mi iau seringă sau AK? AK. Aia. Dai. Unde mergem? Bă, că merem. Eu merg pe lung. Păi merem după ăsta cu bombă. N-avem ce face. E unul lung, unul lung. Lung. Vin și eu? Mhm. Ok, my friend. Apără-mă, apără-mă, apără. Deci am urât căcatul ăsta. Ok. Nu meritam. What? Поебали, сука, и Че? бесил, ёбаный. E short. Ладно. Short? Mhm. Ne-am urât. Mhm. Dar asta cu bomba. Da. Где третий? Bă, Da, e unul acolo, ai greșit. Ван, Aia. Aia. Nice. thanks man, thanks. Very nice. Nice boss, I love you. You suck. Sucă, bled, n-am vine. Mă, noi suntem hai boși. că facem. Noi suntem boși. Deci, eu mă duc pe sunt curaj. Glumesc. Vino pe lung. Mă duc tunel, știi tu. Bă, tunel. Că știu un truc acolo. Adică un truc, o tactică bună. Opa, short, am detectat ceva aimbot. Frate! Unde-s? Smith. Dar tu plantează bomba. Apără, nu Smith. S-ar putea să vină de mid, e greșit. Că pe mine Pe short, poate. De ce pe short? Pot să fie și pe short. Da, că vin din mid pe short, nu. Ți-am zis eu că știi. Short. Short, Ван. Short, prefer, short. I repeat. Frate! Куда ты Ești лезешь? contă ăla. Ai văzut, nu? Сука, баран конченый. Hai că nu Куда mai ты apucă, лезешь hai nu mai apucă. Shut up, motherfucker, bitch. Hai că nu mai apucă. Nu, abia de finish Suca, блядь, иди нахуй. Sucă bletit din dăbui. Îmi iau și o AWP. Îmi iau și o AWP. Ce, tu ai bani de AVP? Da. Drop me some weapons, please. Nu dau AWP-ul. Drop AK. I give you AVP. Drop AK. I give you AVP. Please, drop AK. Please. Убей. Nu crede asta niciuna. Fac. B, my friends, B. Da, short. Short one. Free B. Free. Mă duc crash. Da, eu păzesc aici. Zici că e short ăștia? Da, eu zic că era unul short. Era. Dar eu vin prin spatele lor. Frate! Ce m-a făcut ăla? Vezi că e acolo. Acolo. Aia e. Ăla m-a făcut pe mine. Dacă vezi sângele ăla, poți să-ți dai seama. Opa, te-a făcut. Mai pierd și AWP-ul. Mai bine luam AK. Yo. Ce headshot. Back.
Go play There, next door. there. Тихо. Oh! Shoot, motherfucker. Run. Да завали рот свой. Okay, hi, the boss. Nice, man. Nice, boss. I love you. Nice. Avem bani, da, avem bani de seringă. Asta e deocamdată bine. Tu ai bomba? Da, Verene. da. Verena. Da, hai. Суби, сиди. S B. Nu. Păi, eu sunt în spatele tău. Da, și S B. Aia. Hai, tu stai cu seringa acolo. Tu de unde își dai seama că e SP? Aha. Pentru că au Ai spus bani? aia. Au spus aia. Ok. Nu mă judeca. Cum ieși în stânga? 1B. Aici? Da. Ieși cu pistolul. Uite, l-ai văzut. Are AVP. Seringa, bagă seringa. Așa. Bravo, du-te. Pe shift. Frate, azi că nu e nimeni acolo. Ăla era. Păi, eu n-am știut, au spus că era de afară, știi? Хуйня. Și am zis să mă duc. One on. Shut up. MVP. Frate, vezi cum trage ăsta, aici nu se mișcă. Și mai era unul și în spate. Da, Deci îmi iau un tech și îmi iau și armură. să vede. Armură și n-am bani de tech. Îmi dai și tu o armă, te rog? Dă-mi un pistol. Bă, frate, Păi ce pistol, că n-am nimic. ți-am spus să nu-ți cumperi armă și să cumpărăm pistoale. Pistole? Am bomba, acum câștigăm. Să vedem. Să vedem. Hai că pe... Tu te fucking bad! Fuck, mersi. Adică, sunt 10 mersi. Nu știu, aici nu găsesc ăștia. Frate, B, hai repede! Frate, B, hai repede! Hai. Așa e, mă. Stai că... Bă, B, am zis să stai B, frate! Unde e? Nu știu unde e, mi-a dat-o. Cred că e. Mit, cred că am încercat să urc pe acolo și mi-a dat-o. Тяни время. Nu știu. Vezi tu. O să văd, dar stai că trag de timp. Что ты делаешь? Trage de timp. Aia, ia pune. N-are Dar timp. are șansă. Și dacă are defuse kit. A, nu. Nu, la secundă, așa? Просто посидеть на одном месте, сука. Shut up! Șara, bă, nu facă să se mână pe vedea. Îi dau bloc, frate. Dă-i, mă, frate, că i-am dat de mult. Îți trebuie o armă sau ai bani? Am. Ok, că îmi cumpăr seringă. Trebuie să văd dacă am bani de un pistol. De Desert Eagle. Ia să-i alertez pe ăștia. Da, bă, unde sunteți? Ei? Mergem B. A, mergem A. Frate, ăștia sunt... O campez lung. Ăsta... Da. Eu merg pe... Eu sunt mid. Mamă, ce m-am speriat. Ăsta știa unde sunt. One mid. Man, copaș. Da. Russia. Man, I say mid. Left. I say mid. Bun. Ia AK-ul. Shut up. Ok. E cineva? Nu tu. Da, spate. Frate, încărcam, dar oricum mă grupea. Pistolul jucai. Păi jucam cu pistolul. Dar zis că nu vine așa repede.
Nu, n-ai ce faci. Seringa. Da, eu cu Banda, shotgun. shut up, motherfucker, sucă pe down pe alea. Shut up, block, report. I love you. Nice. Unde ești? Tu mergi pe lung? Eu am bomba. Frate, ce faci? Ăla, vezi că e stânga. Acum spui. Am vrut să spun, dar eu fiind Pistol. tablet, în serie. Pistol. Pistol. Du-te pe el. Du-te pe el. Nu știu, nu. Frate, ce vrei un pistol? One long. One long. Panda, go fucking long. Motherfucker. Behind the box. Panda, long. Eu nu știu ce zice că l-am blocat. Mm. Dar cred că mă aude, nu? Mm? Cred că mă aude. Te aude. Go long, motherfucker! The bomb is fucking long! Asta nu înțelege că e bomba long și el ăsta se mai mulțărește pe aici. Dacă și stilul lui, ce vrei. Behind you, fucking kid! Behind you, fucking! Ai avut și grijă. There. There. Behind the box, behind the box. Left. Nu era lui. Nu. Frate, pierdem. Frate, deci e a doua oră că îi zic ceva greșit. Se vede. Înainte a zis dreapta și era stânga, și am zis stânga și era dreapta. Unde merem? B... Hai B. Shut up, fucking panda, I love you. Sunt nebuni ăștia. Gobi. Bă, până acum sunt pe primul loc, nu? Mhm. E bine. Eu sunt al doilea loc. Te pup, papa. Are AVP. Frate, deci mor. Eu Deci am nu murit contra deja. doi. Deci erau doi contra mine. Și știi cum e? Frate, cum trage ăsta? Ăsta nici nu Panda, știe să știi? tragă. Trage Da, ca un hal. da. Trage ca un cuțat. Erau doi contra mine. Până l-am omorât, până alt nu mai ai cum să-l omori. Adică, na, cu noroc, da. Man, stay with Panda. Stay with panda fucking kid. Stay with panda, man. Panda back. Panda, back. Ce răcit îs, mă. S-aude că s-a răcit, nu? Mhm. Da. Frate, noi suntem pe locul 1 și 2. Dacă nu ne descurcăm... Doar pe locul 1, numai 1. Frate, omorât. Asta are grijă și acolo, să nu vine pe ăsta. Nu știu că vine la Asta e fel. prost sau nu știe să tragă? Nu știu să trag, să mut rancul. Ce rank are? Are rank 7. Nivel 7. Da, nivel 7, da. Frate, pierdem pe degeaba. Când puteam să câștigăm. Hai să ne concentrăm. Da. Să ducem la noi. Că ăștia văd că... Eu merg A. Și eu. Păi mă duc după ăsta cu bomba. Eu sunt ăsta cu bomba. Du-te. Go. Go, man. Go, rush, pussy. AVP. AVB. Be careful. It's AVP, man. Be fucking careful. Frate, de unde dau ăsta? Eu am consumat un cartuș întreg. Deci cum dă ăsta? Să nu mă uit. Frate, mi-au seringă Ia. și smoke. Și mă duc. Hai că am bomba. Nu știu, deci, da, n-am bani de ăsta. Dacă dau un decoy... Așa. Haide, frate, să ne concentrăm. Dau un decoy B. 2B. 3B. Go A.
Go A. Deci... Știi, am dat un decoy pe B. Ca să credă ăștia că noi suntem B. I go A, plant the bomb. I try to plant the bomb. Sorry. Fuck. Frate, ăla stă mereu acolo. Du-te, du-te. Da, du-te. Cum? Vezi, du-te, da. Am dus. Frate, tu ai murit de 23 de ori și ai 24 de kilori. Eu am murit de 18 ori și am 24 de kilori. Mm. Frate, bomba aia. Da, ăștia Bomb is A. Bomb is fucking motherfucker suca mea la mine la free. Bă, îți dau bloc. Bomb is short. Bomb is fucking short. Bă, dar ăștia nu înțeleg engleză sau ce sunt? Cred că nu. Sunt fucking ruși. Rușii nu știu engleză. Nu, mă chineză. Frate! Ăsta e prost sau joacă cu AK-ul? Deci ce mere asta? Nu-i bine, nu. Deci au unul de nivel 18, unul de 21 exact ca mine, unul de 25, Nu, fugi. unul de 33. Parcă asta e suspect rău. Care panda? Panda, da. Parcă are vol. Deci știe... Deci mere se uită și împrejur, după aia mere direct pe și știe că e acolo. Zic așa. Se pare. Așa. Nu, dar și ținta. Ținta. Nu cum să zice, nu prea știu româna, că sunt alfabet. Chiar. Ține așa. Nu știu. Cum să zic. Ce să spui? Ținta. Nu știu. Ținta, ține pe el, știe prin perete. Cum ar veni. Ăștia merg B. Voi duceți-vă B. Eu merg A. Vrei să mori? Nu, vreau să știu. Da, vin. Yes, da. Frate, ăsta de unde știe că vin A? Nu știu. Ia, îi dau denunță, că e hacker. Wall? Frate, de unde Ei, dau? deja. Uite-te pe mine. E 1A. Unde e? Bă, du-te și plantează. Păi, asta e. Plant B. 1 AVP. Asta cu cinta, canapletul sau... Frate, pierd asta degeaba. Da, bă, și 14 la 13. Hai să ne concentrăm, bă, că o pierdem. Dar Frate, nici ăștia... asta nu se concentrează ăștia, știi? Asta e cel mai grav. Da, Verena, mergem împreună. Rareș. Mhm. Sau domnul Mystery Sinos. Ca pe canal. Nu vă mai băgați. Stay here. Don't. Uite, ăla dă, deja, ăla dă raș. Cu bomba. Frate, nu mai dați raș. Ăștia nu înțeleg. Măcar am făcut un kill. Fratele, cu AVP. Eu nu, e cu AVP, cu AVP. AVP, man, AVP. Be careful. Veniți până din spate, ok? Mă duc să iau M4, că e bun. Bă, de unde trage? Nu știu, dar am venit pe din spate. Ai. Vezi că tot o să mă pot să plantez aici. B, poate. B, scuze. Nu vă băgați. Nu mă fac. Eu, nu mă. AVP. Unde? Vine. Stai, eu stau window. Deci frate, aici, vezi că e aici. Vezi că e aici. Ai grijă ce faci. Da. Domnul ăsta Time, i-a my dat friend. report. Hm? Domnul ăsta i-a dat report. Da, Asta mi se pare și mie. nu are timp. E bine.
Evol. Hai, Haide să mai facem și runda asta. hai că reușim. Avem 15 la 13. Frate, hai să câștigăm. Nu ne Hai, dăm frate, bătuți. facem, Noi da. suntem familia... Eu sunt familia junior, că din SU junior, da. În echipa O SU. să fie, nu știu, Să te baci și tu în SU junior. da. Eu deocamdată n-am familie. În joc. Nu mai nu vă speriați. Nu că n-ar trebui, dar... Uite, Frumos flash dat, boss. Dau smoke acolo. fug, vezi că vine. Deci vine pe din spate, tunel. Știi? Ai grijă. Nu acum, nu e acum. Ai grijă. Că asta îmi place. Dacă-l vinzi. Hai. Vezi că vine pe din spate. Dă-i rush pussy. Rush push mai cu... Dar bine că ăsta nu dă mie. Vezi că e acolo, ți-am zis. Aia. Bravo. GG, man. Gol Nova 2, am trecut în gol Nova 2. Frate, cât XP îmi dă. Mi-a dat un P90. Îl vreau. Și am trecut în gol Nova 2. Bravo, mă. Da. Felicitări. Aici am încheiat și acest episod. Nu uitați să lăsați un like și ne vedem data viitoare. Spuneți tu ceva? pup. Te pup, papa. Da.